Nu pot să cred! Asta este toaleta, da? Gata, ai sârmă. Oh, dă-te mai jos și pornește-l for high din nou. Imediat! Am ajuns la The White Lady Lodge, este casa elefanților de deșert, cum ar veni, și acum plecăm într-o expediție care promite mult, promite să vedem tot felul de animale, elefanți, lei, struți. Hai să vedem dacă va fi așa. Cu mașinuța asta mergem. Asta e exact ca în filme, ca pe Discovery. Drumul elefantului începe chiar acum, chiar aici, la Africa Express! Toată zona asta era apă, e râu. Ne zice Paul că aici era, în mod normal, în sezonul mai ploios. Water! Căutăm, zicea ghidul, că pe elefanți cumva ei se duc către cursul apei, acolo unde mai e apă, și noi le dăm calea așa fac și luăm direct în față. Mergem de vreo jumătate de oră și nici urmă de elefant și îmi întreabă domnul șofer niște neamuri de pe aici. Aricua! Din ce înțeleg eu, numai de aroz sunt acum acolo. Mai mergem, mai căutăm. Gata, m-am găsit elefanții. Uite elefanții! Ia uite! Ai avut dreptate mai mici ăștia. Bravo! Te pup! Foarte frumos, sunt de deșert și de-aia mai... So, can you tell me where are the elephants? No. 20? 10! Thank you! 10 km! Se văd urmele, gălăboanțe de elefant și urme de caca, deci trebuie să fim aproape. Din țosule. Pare că au și un puiuț acolo. Ia să 15 elefanți. Trăiește numai aproape albia acestui râu și au la dispoziție vreo 500 de kilometri. Ei se tot plimbă de sus până jos. Vreau să încercăm un schemă cu binoculul. Hai să mă vedeze. Tare, nu? Hai,
cioc frumos aveți. Doamnă. Sau domn. Mergem să vedem un sunset frumos. Hai, îndesați benzina în cele două rezervoare. Îndesam pentru că, explică-ne, Călin, ce se întâmplă? Zi-mă. Pipa de la țeava de transfer dintre cele două rezervoare e prea îngustă. Și ca să intre și în rezervă și în rezervor, trebuie să facem așa din mașină, cică. Okay. Sper că nu și în mers. Am găsit un loc în care să campăm în seara asta, un bush camp, adică absolut nimic organizat, sălbăticie. Țaca, paca, suntem aici pe albia unui râu, uite, vin celelalte mașini și toată lumea se uită că au găsit urme de leu pe aici. Hai să vedem și noi. Ionuț, zi-ne. Astea sunt? 2, 3, 4 și... Vezi? A, ce tare. De fapt e așa, asta e una și cealaltă, uite, astea două aici. Și cât de vechi pot fi urmele astea? Nu, nu sunt atât de experimentate cât e Master Tracker. Chiar al ăsta, dar poți să-mi dau animale. Seama că este aia, e așa. Adică da, este da. Animalul ăla cam plat. Ha, și s-a dus încolo, bam, bam, bam. Se vede toată urma. Ce tare! Avem un leuț printre noi. Schema este să nu ne... Că da, fiind mulți, stăm în același loc, suntem grăgioși, nu te atacă niciun leu. Și dacă vrem să mergem să facem pipi, mai știu eu ce, trebuie să mergem câte doi, cel puțin, și oricum lângă mașină. Ca să nu ne pape la noapte. Cum ar fi să ne trezim în mijlocul nopții, să auzim... Papucii de la Lidl nu sunt neapărat cea mai bună variantă de off pentru off-road, dar hei, un șofer adevărat conduce și în papuci, și mașini pe apă, și pe benzină, și pe motorină, și pe orice. Așa că să nu ne facem... Cum se trece de craca asta? Hă? Așa, pur și simplu? Hai, până la acolo. Hai, bă! Hă? Aici am văzut. Aha! Nici o problemă, ne întoarcem. Excelent. Asta până simțim un pic ambreiajul ăsta. Oare acum să-i dăm un pic în față? Stai, hai să scoatem din... Gatiai sârmă, nasă. Dă-te mai jos și pornește-l for high din nou. Imediat. Doar să nu-mi scăd creangă. Stâlpul l-am văzut. Aha! Și acum ce căcat facem? Dă-mi voie să mă... Pasagerii sunt relaxați? Suntem pe cracă în momentul acesta, da? Bă, hai, eu știu prin spate acolo, cred că e mai bine. Cred că ai dărâmat un stâlp. Da, este foarte posibil! Este foarte posibil! Da, iau pe acolo pe la prima mea experiență de off-road pe nisip, în deșertul Namib, se dovedește că am calități de distrugător. Mai bine a doua, să știi. Aici jos, acum, dă-i, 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 calco, calco. Ia uite, mă! This is Sparta! Nimic nu m-a mai poate opri! Măcar un stâlp! Dreapta, nu? Toyota Corolla, Toyota Corolla, Toyota... Bip, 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 bip! Toyota Corolla, Toyota Corolla, bip, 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 bip! Toyota Corolla,
Toyota Corolla. Ca să înțelegeți mai bine cum e un campsite, deci aici avem mașinile, da, parcate, bam, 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 bam. În mijloc acolo avem o chiuvețică, o masă și aici toaleta, drumul spre toaletă, da? Dușul este cel mai frumos pe care l-am văzut vreodată, nici măcar în articolele alea super fancy de prin reviste sau mai știu eu ce pagini de Instagram, n-am găsit vreodată ceva atât de plin de poveste și imaginație, este dușul din copac. Foarte frumos, o grinjoară și pentru prosop și... lovitura loviturilor. Pe al doilea rând de trepte. Bam, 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 bam. În copac descoperim acest duș. Aici sunt robineții, para de duș. Voilà. Duș în copac. În momentul în care ești aici, în momentul în care stai pe locul de duș și te uiți în sus, asta vezi. E absolut fabulos. Asta este toaleta, da? Și ai spune că e nasol că e deschiderea asta așa, n-ai nici acoperiș, nici ușă și te vede lumea de aici, din campsite. Dar nu este așa, din contră, este cea mai tare toaletă pe care poți sta, pentru că te-ai dus la ea, da? Te-ai așezat și ăsta este view-ul când ești pe tron. O priveliște de... mă scuzați, te cași pe tine. A venit momentul să-mi dau un refresh la codițe. Imagine Lonely mă ajută și vă arăt imediat rezultatul. Codițe adevărate, făcute aici, la mama lor. Codițe africane, numai pentru coțofane. So guys, de aici din deșertul Kalahari, vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat și sper că v-am trezit și vouă curiozitatea și spiritul aventurier și poate vă gândiți și voi ca în timp să vă planificați o astfel de excursie într-un loc mai puțin convențional, mai neobișnuit. Nu uitați să vă abonați dacă sunteți pentru prima oară aici, să dați un like și un subscribe. Eu sunt Sebastian Coțofană, voi sunteți pupați, ne vedem curând, pa! Chef Sindea, francezul nostru Sindea, Andrei. Și chef Andri, stai, nu le acoperi, spune despre ce e vorba. Avem aici un pochi clasic de legume, așa, cu cartofi dulci, ceapă, rum, yams, și mai ce? Asezonat cu chimion, usturoi și puțin cimbru. And now, și acolo la fel? La fel. Acum o să treacă înapoi în foc. Cât trebuie să stea pe foc? Chef Andri. Încă 20. Chef Sindea? De acord? Așa este.